Salut! Și bine v-am regăsit la lumea noastră de Minecraft cu Mati. Salut! Mati? Mati? Da. Știți că Mati a făcut și el un video, nu știu dacă s-a putut asta. A început ploaia și a început să ne crească astea. Oh, scuze. A, da! Avem oaie. Mie nu-mi foame. Ție? Da. I-am găsit 27. Am făcut un pat. Cât îți dă carnea de porc? Cred că 3 sau nu știu. Carnea de porc și aia de vacă îți dădea full. What? Cum am trecut prin aia? Am scris tot bucăți. Suntem băgați. O bucăți de porc? Să nu mă acuzați că trișez, dar totuși trebuie să fac să nu mai plouă. Să nu ziceți că trișez, că e necesar. De ce încă plouă? Cel mai probabil 300 de ori. Gata, e bine. La mine odată mi s-a întâmplat să dau de 3 ori și prietenii mei promit că asta e pentru ultima dată când mai trișez în Minecraft. Da. Ultima dată, hai mă. Am zis Stai, mă duc să iau niște sugarcane, că ai vrut tu să faci carte. Da, imediat pot. Ăla de acolo. Bă, am văzut un creeper și credeam că e sugarcane. Chiar? Da? Păi nu se poate. Stai că te rezolv eu cu el. Wow! Din asta de 4 blocuri. Sugarcane de 4 blocuri înălțime. Dați like dacă ați mai văzut. Și eu odată am jucat, deci înainte doar pe old mode ăla. Păi știți că este infinit, flat și era și old. Bă, da, erau numai copaci din ăștia de 4 blocuri, adică-s bătrân rău. Porcule. Kill. Bă, ce tare că văd aia, văd structura care am făcut-o de aici. Hai, scuze, înapoi, Acasă. Dar tu câte bucăți de porc ai? Am pus 8 în sobă. 8 în furnace. Plus 3. Sobă, furnace, aceeași chestie. Sobă se spune Așa-l chema pe Mati pe Minecraft, nu pe Brawl Stars îl cheamă sobă. Mă gândeam că de bun să scriu și lemne, să scriu sobă pe lemne. Să ne ziceți dacă știți ce e sobă. Păi sunt oameni de la oraș care nu știu. Da. Noi suntem și la țară și la oraș. Au. Trebuie să sparg aia. Au. De ce dor astea? Au. Au. Dar în realitate nu dor, nu? Dar de asta zice Sweet Berry. Cred că-ți mure sau ceva. Acum până nu vie. Imediat să pun porcul. Pot să fac adunare de... Uite, hârtia și trebuie și piele. What? De unde e cupru? Cupri.
O să fac aici mare fermă de sugarcane. Deja au trecut 5 minute, vă dați seama ce repede trece timpul când te distrezi. Bă, de ce nu mi-am făcut o lopată? Eu nu mai găsesc. Ce? Stai, trebuie piele. Care cred că poți să faci rost de la lame. Nu, că mai înainte nu trebuia, mai trebuia doar aia. Nu că mi-a. Mihi. Piele. Nu. Lemn. Nu. Cartea aia în care poți scrie. Ah, păi îți trebuie... Stai, ai făcut o carte? Nu, trebuie. Trebuie să faci o carte. Trebuie să faci o carte și apoi să pui o pană și... Stai că o să iau cupru de aici și o să-l pun altundeva. I-am dat să iau. O să-l pun în Mamă, perete. ce noroc! Ce? Este un tip cu o lamă. Știu. Poate să... Asta... Piele. Deja am rupt lama. No, ce ți-o da? Ah! I-a dat 2 bucăți de lână și o altă. What? Stai să văd ce poate, ce trebuie de asta. Un emerald pe o floare. Ce poți face tu cu o floare? Nini! Nu mai să-i faci 5 emeralde pe un lemn din care nici nu cred că poți să craftezi. What? Comerciant. Nini! Au, au. Cred că asta e cu spini. Ce să scriu? La capitolul 1. Ziua 1. Eu și Mihi am făcut o casă în care ne-am pus sugarcane-uri. În sfârșit s-a făcut și asta. Hai că recoltă bună avem. Cred că o să rămânem aici. Nu știu, scrieți-ne în comentarii dacă vreți să rămânem sau să mai explorăm. Bun. Scrie Mati scriitorul. Stați să fac ceva. Cum să face chestia pe care poți să spui o carte? Nu asta. Ia cu Mihi. Da. Ce? Ce tu cu Mihi? Oh, asta e grea de făcut. Hai și dați respawn point încă o dată. Bă, da, chiar am progresat în lumea asta. Stăm bine cu resursele. Am făcut prima pagină. Bun, dați respawn point. Nu dat. Îi mai dați o dată, ca să fim siguri. Dați un pic să sparg astea. Au, au. Au, au. Bă! Uite, de asta ți-am zis eu, ca să-ți dai respawn point. Ok, deci mai dați respawn point odată. Hai să ne facem full de copică. Da? Ok, mai mănâncă. Aici, unde? Aici, sub torță. Acolo, unde ești tu? Unde eram? Acolo, perfect. O să pun, aici o să pun
chestiile care le-am eu fac. No, ok, și cam atât a fost video de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like dacă vreți și să vă mai uitați la mine și la Mihi. Bine. Doamne, la mine și la Mati. Pa!